Salutare lume, eu sunt Sebi și astăzi o să vă prezint setările mele OBS. Aici setați limba română și aici bifați căsuța, atât, mai departe, deci mai departe. Aici dați și aici să fie bifat, restul să nu fie. Voi aveți 8, dați dezactivați căsuța, dezactivați. Dați aici pe căsuță și ca să schimbați, că voi sigur o să aveți 8 aici și schimbați pe 10. Aici nu activați pentru că o să vă facă lag. Așa, îl bifați aici, iar aici ăstea, așa. Dacă nu vă merge aici 1800, schimbați la 1000. Așa. Mă scuzați. Așa, mai departe. La video, aici la ster difuzare, lăsați aici. Așa. La video aici este dimensiunea calculatorului meu. Voi puteți să dați clip dreapta personalizare sau cum vă arată voi, am Windows 10 și de-aia mi-arată așa și vă puneți ce vă arată acolo cât aveți dimensiunea. Aici puteți să alegeți ori 30 de fps, ori 10, ori 60. Să nu fie mai mult de 60 sau de 30 și ceva, pentru că nu o să vă meargă bine. Aici nu umblați, aici umblați, dați 1.50 pentru că așa e mai bine. Așa, dați aici audio, eu l-am pe prestibil și microfon ca să pot vorbi. Cine n-are microfon poate să-l dea pe prestibil. Și aici. La taste, eu am ales F10, dați click aici și apăsați pe tasta F10 și se salvează și după aia dați aplic. Așa, mai departe. La avansat trebuie să aveți aici căsuța bifată, la permiteți alte modificări și la folosește CFR. Aici 2 secunde, eu l-am pe mine aici și pe verify 700 normal și să fie totul la fel ca mine. Așa. Mai departe, aici nu umblați. Aici astea să le aveți ca mine, să nu bifați căsuța asta pentru că nu este bine. Așa. Iar aici nu avem ce căuta, deci așa, aici e să băgați captură fereastră 2 și dați ok, nu faceți, nu umblați nimic, dați ok și vă apare, uitați, eu am. Așa dați și la captură joc și la test și la captură monitor și la da, și atât. Astea 4 trebuie neapărat să le aveți aici. Și cu asta încheiem videoul meu, deci salut!